mei, astăzi suntem cu Larita și astăzi desfacem advent calendarele. N-am mai putut să le desfac pentru că nu m-am simțit bine și mama l-are. Noi trebuie să desfacem de la căța cu numărul 19. Începem cu cel de la Milka, da? Haide, te las că știu, tata mea n-a mai deschis. 9, căța 19, stai să te ajut puțin, e greu de deschis. Hai, trage. Aici. O bomboană. Acum, vezi că asta trebuie să o punem în brad. Aici. Vezi? Acum, după 19, ce urmează? 20? Uite la aici. Sunt niște clopoței. Stai puțin. Și după aia mâncăm. Ce? Că o bombănică așa. După la 21. Unde este? Tu-l vezi? Uite. A, uite-l. Era sus de tot. Și după aia mâncăm bombonele. Asta se pune în brad. Așa. Îl punem după 21, 22, care l-am văzut, era aici. O ciocolată. Bun, bun. 22. Repede 23. E acest soldățel. Stai. 22 aici. L-am desfăcut. 23, 24. În ziua de astăzi. Să vedem că terminăm calendarul Milka. Ce avem aici? 2 moși. O să-i mâncăm noi. Da. Hai. Așa și ăsta nu se pune în brad. Ăsta e braduțul. Super. Următorul. Unde s-a băgat calendarul unde? Începem cu calendarul cu ursuleț. Unde e 1? 19. Uite-l aici. Și asta o să fie cel mai mare. Nu, aici. Aici ce e? E 23. Uite, așa îl desfacem repede. O bomboană roșie. 19, 20. Era o ciocolățică de aia mică pătrată. Uite, de asta. Așa. Uite, acolo e jos. 20. 21. Dacă îl vezi în aici. 21. Da. L-am găsit. O inimioară de ciocolată. 21, 22, repede. Ce? Filmăm. Ce am deschis? Acum suntem la 22. Unde e 20? Uite la aici. Hai, și aici. Stai că să le facem acum. Nu sleg. Și 23? Și asta. Da. 2 biluțe. Ne-am Ele tu pe amândouă dacă vrei. Și aici? Unde e mai ursuliță? Uite. Acum se aruncă la gunoi.